Bună dragi urmăritori! Bun venit pe canalul nostru! Te afli la adresa potrivită, unde poți accesa instantaneu cele mai recente știri. Plecarea lui Halil Ibrahim din spital nu a fost o simplă procedură medicală, ci un adevărat torent de emoții care i-a cuprins pe toți cei prezenți. După zile de incertitudine, îngrijire nesfârșită și vizite, cel mai așteptat moment a sosit în sfârșit. Pașii lui erau fermi, dar ochii încă reflectau urmele bătăliei pe care tocmai o dusese. În jurul lui, forfota celor care îl așteptau cu nerăbdare s-a intensificat, de parcă fiecare persoană ar fi trebuit să-l vadă în picioare pentru a respira ușor. În aer plutea un amestec de ușurare, fericire și o așteptare latentă de a auzi primele cuvinte după această experiență. Din momentul în care a trecut ușile spitalului, Halil Ibrahim a întâlnit o multitudine de fețe cunoscute care îi urmăriseră evoluția. Prieteni, familia și colegii de muncă l-au înconjurat, formând un cerc de afecțiune care i-a amintit cât de iubit era. Între ei, ochii Slatircoglu străluceau de un sentiment de nedescris, de parcă prin însăși prezența ei ar fi confirmat că totul va fi bine. Halil Ibrahim făcu o pauză, trase adânc aer în piept și privi în jur, lăsând să-l cuprinde emoția momentului. Nu se grăbi să vorbească, fiecare secundă era valoroasă și merita să fie simțită în întregime. În cele din urmă, când murmurul din jurul lui s-a stins, Halil Ibrahim a rostit primele sale cuvinte care aveau să devină în curând o temă recurentă printre adepții săi. Cu o voce calmă, dar plină de sens, a mulțumit tuturor celor care i-au fost alături în timpul recuperării. Nu a pomenit doar de medicii și asistentele care l-au îngrijit cu dăruire, ci și de cei care, într-un fel sau altul, i-au oferit sprijin emoțional. Nu există bogăție mai mare decât timpul împărtășit cu cei care contează cu adevărat, a spus el, provocând o tăcere reflexivă în rândul celor prezenți. Mesajul lui nu a rămas o simplă etapă de recunoștință, ci a devenit un fel de reflecție asupra vieții însăși. Halil Ibrahim a vorbit despre importanța de a valorifica fiecare moment, de a nu lua nimic de bun și de a trăi intens. Ne petrecem viața alergând după lucruri despre care credem că sunt importante, dar când timpul se oprește, rămâne doar dragostea pe care am dat-o și am primit, a exprimat el cu o sinceritate care a atins fiecare inimă. Acele cuvinte nu erau doar o mărturisire personală, ci o învățătură pe care fiecare o putea aplica în propria viață. Reacțiile au fost imediate. Unii au dat din cap în tăcere, de parcă tocmai ar fi înțeles ceva esențial care înainte trecuse neobservat. Alții nu și-au putut stăpâni emoția și au scos lacrimi nevărsate, simțindu-se identificați cu mesajul lui. Slatircoglu, stând lângă el, îl privea cu admirație, înțelegând că acesta nu era același Halil Ibrahim care intrase în spital cu câteva zile înainte. Ceva în el se schimbase, iar acea schimbare se reflecta în fiecare cuvânt pe care îl rostia. Rețelele de socializare s-au aprins imediat, viralizând fiecare frază pe care Halil Ibrahim o spusese când a plecat. Adepții săi și-au împărtășit cuvintele, interpretându-le ca pe o lecție de viață care a depășit experiența lui personală. Halil Ibrahim ne amintește de ceea ce contează cu adevărat, au scris unii, în timp ce alții i-au evidențiat puterea și sensibilitatea. În câteva minute, declarațiile sale au devenit subiect de conversație, dovedind că vocea lui a avut un impact dincolo de cercul său imediat. În ciuda atenției presei pe care a generat-o plecarea sa, Halil Ibrahim a rămas calm, nefiind dus de agitația din jurul său. Nu căutam discursuri grandilocvente sau momente de proeminență, voiam doar să împărtășesc ceea ce am învățat în această experiență. Pentru el, important nu a fost ecoul cuvintelor sale, ci efectul pe care acestea le-ar putea avea asupra celor care le-au auzit. Dacă experiența lui i-ar putea inspira pe alții să-și prețuiască mai mult timpul și pe cei dragi, atunci totul ar fi meritat.
Restul zilei a trecut într-o atmosferă de recunoștință și reîntâlnire. Halil Ibrahim și-a permis să se bucure de fiecare conversație, de fiecare îmbrățișare sinceră și de fiecare moment de liniște pe care i-a oferit revenirea la normalitate. Știa că viața își va urma cursul și că se va întoarce în curând la angajamentele sale profesionale, dar de data aceasta cu o mentalitate reînnoită. Nimic nu avea să mai fie la fel, pentru că acum înțelegea că ceea ce era esențial nu era în viitor, ci în prezentul pe care le avea în față. În mijlocul mulțimii, Slatircoglu s-a apropiat de el cu un zâmbet cald, de parcă cu acel gest i-a rezumat tot ce a simțit. Nu era nevoie de cuvinte între ei, complicitatea atâția ani a vorbit de la sine. Halil Ibrahim a luat o clipă de mână, într-un gest care nu a trecut neobservat de cei din apropiere. În acel mic act, fără a fi nevoie de explicații, era clar că era cineva care l-a însoțit la fiecare pas și care va continua să fie acolo. Pe măsură ce orele au trecut, emoțiile s-au așezat, lăsând un sentiment de calm după furtună. Halil Ibrahim, epuizat, dar fericit, a început să-și ia rămas bun de la cei din jur, asigurându-i că fiecare are un loc special în inima lui. Recunoștința lui nu s-a limitat la cuvinte, ci s-a reflectat în ochii lui și în felul în care a îmbrățișat fiecare persoană. Pentru el, acest capitol fusese o lecție de viață pe care nu o va uita niciodată. La sfârșitul zilei, când mulțimea a început să se împrăștie și forfota s-a stins într-un murmur îndepărtat, Halil Ibrahim și-a permis un moment de introspecție. Stătea în tăcere, privind spre cer de parcă ar căuta răspunsuri în imensitate. Știa că viața îi dăduse o a doua șansă și era hotărât să profite de ea cu o nouă perspectivă. Ceea ce odinioară părea urgent a trecut acum pe bancheta din spate, ceea ce conta cu adevărat era chiar în fața lui. Cu un ultim zâmbet, Halil Ibrahim s-a ridicat și a făcut un pas în viitor, știind că fiecare zi de acum înainte va fi un cadou. Experiența lui în spital îi schimbase modul de a vedea lumea, iar mesajul său rezonase la cei care l-au auzit. Nu era doar un actor care ieșea dintr-o perioadă dificilă, ci un om care înțelesese adevărata valoare a vieții. Și cu această certitudine, a mers înainte, hotărât să facă fiecare moment să conteze. Pascali